Salutare! Adi sunt și următoarele momente te invit să le petrecem împreună. Te trezești la poarta palatului și vezi același semn pe care comandantul tău îl ciuruise în timpul nopții. Bine ați venit! Lăsați-vă armele afară! La miezul nopții va avea loc un ospăț regal. Veniți de vreme! Este proaspăt pictat, iar găurile gloanțelor au dispărut. Te înfiori când îl vezi pe rege plimbându-se în grădinile palatului cu uneltele în mână. Regele însuși a preparat semnul. Dintr-o dată îți dai seama că rebelii sunt cei care greșesc. Îți arunci armele, îți dai jos centura cu muniție și fugi pe poartă spre rege. Ți s-a spus că minele din pământ aveau să mutileze pe oricine îndrăznea să treacă de poarta regelui, dar când ajungi la rege, îți dai seama că nu ai fost aruncat în aer. Semnul, spui cu respirația întretăiată, este adevărat, nu-i așa? Da, este, răspunde regele. Te așteptam. Citește Coloseni, capitolul 1, de la versetul 21 până la versetul 23. Cum poți să nu mai fii un răzvrătit împotriva lui Dumnezeu? Probabil că nu te străduiești prea tare să fii prieten cu dușmanii tăi, dar Dumnezeu a făcut întocmai lucrul acesta. Deși omenirea nu era interesată de un armistițiu, Dumnezeu ne-a deschis iarăși poarta spre El prin Hristos. Toți am devenit vrăjmașii lui Dumnezeu, vrednici de moarte. Separarea totală de Dumnezeu pentru păcatele noastre. Dar Dumnezeu l-a trimis pe Iisus ca pe un semn de bun venit. Invitația ta de a intra în palatul regelui Dumnezeu și poarta ta spre El. Accepți invitația lui Dumnezeu punându-ți armele jos, recunoscând față de El că ești păcătos și că ai nevoie de iertarea Lui. Doamne, Tu ești regele Universului. M-am răzvrătit împotriva Ta prin ceea ce gândesc, ceea ce spun și ceea ce fac. Răzvrătirea mea merită moartea, dar știu acum că Hristos a murit în locul meu. Așa alergi prin poartă înapoi spre rege. Acesta este începutul vieții tale de creștin. Când accepți moartea lui Hristos pentru tine, Dumnezeu spune că ești binevenit să te întorci în palatul Său ca fiul sau fiica Lui. Ați fost împăcați, ați devenit iarăși prieteni. Prietenia ta cu Dumnezeu și cu alți credincioși începe acum și va continua pentru veșnicie în ceruri. Semnul este adevărat. Răspunsul este la tine. Ești în continuare unul dintre rebeli sau ai alergat pe poartă și ai devenit un copil al regelui? Și pe voi, care odinioară erați străini și vrăjmași prin gândurile și prin faptele voastre, El v-a împăcat acum. O zi plină de pace îți doresc.